Cum vă simțiți? Cum e sentimentul? Foarte bine. Cum ați caracterizat perioada petrecută în Iași? Da. Credeți că v-a influențat într-un fel? Șur, mașina, mă. Atenție. Procurorul spunea că n-ați dat dovadă că v-ați îndreptat. Numai puțin, lăsați cum vă rog la pot măgaj. Ați avut și probleme de sănătate. Cum vă simțiți de acum? Rămâi. Ce a fost cel mai greu acolo? Cum ați reușit să treceți peste timpul petrecut în celulă? Care au fost cele mai grele momente? Treci eu. Ce să faci? De ce v-a fost cel mai dor? De ce v-a fost cel mai dor? De copii. De copii. Da. Vă bucurați să-i revedeți? Ați reușit să vorbiți cu președintele, cu domnul Băsescu? La revedere. Da. Băi,